ce fac? Fac poze la veveriță. Sucul e mare? Ce? Da, un pic. S-a oprit? Și poți să te dai singur jos? Nu poți? Cum nu poți? Să-ți dau mâna? Dar tu nu ești mare? A? Ține-te bine de aia și... S-a oprit? Dă mâna, dă mâna. Hai, dă mâna. Faci mâncare? Ce mâncare faci? Îmi dai și mie? Supă faci? Știi să faci supă? Hai, du-te acolo. Unde să mă duc? Îl vedeți. Bună ziua! Ce aveți de mâncare azi? Ce-mi faci și mie să mănânc? A? Îmi faci ceva sau nu? Nu faci?